regulă! Toată lumea jos! Mai întâi, să confirmăm elefantul din cameră. Francine? Numărul 2. Sunt câțiva noi recruți pe care ar trebui să vi-i prezint, dar nu voi face asta pentru că chiar nu-mi pasă. Avem 14 cazuri de mamifere dispărute, toți prădători, de la un urs polar uriaș până la o micuță vidră. Desează la greu să le găsim. Asta e prioritatea numărul 1. Misiunile. Ofițerii Grizoli, Fengmaier, Delgato, luați mamiferele dispărute din districtul pădurii tropicale. Ofițerii McCorn, Rainovich și Lupart, voi luați scoarul Sahara. Ofițerii Higgins, Mârlov, Botnavi, Târgul Tundra. Și la final, primul nostru iepure, ofițerul Hop. La parcări. Să văd ce aveți de spus. Suntem în epoca de piatră, Hop. Animalele nu devin sălbatice. La fel. Că orice prădător vi se pare sălbatic vouă, iepurilor. Haideți! Domnule! Sau demisia. Așa ne-am înțeles. Insigna! Ce-ai spus, vulpe? Uite, e... Wow, sunt impresionat. Doamnelor și domnilor, 14 mamifere au dispărut și toate 14 au fost găsite de noul nostru recrut, care vă va vorbi într-un clip. Judy, ai Asuma atâta responsabilitate. Lumea a fost mereu stricată, de-aia e nevoie de polițiști buni. Ca tine.